Salut! Vreau să încep prin a spune că puteți să mă găsiți acum și pe Instagram. Puteți scana codul de aici pentru a mă găsi cât mai ușor. Vine iarna și de obicei avem un set de anvelope de iarnă, iar acest set de anvelope de iarnă are niște jante de obicei din tablă care arată destul de urât, adică sunt ruginite sau vopsea este scorojită. Mulți apelăm la capacele din plastic, dar eu nu sunt genul, așa că o să vă arăt cum puteți să recondiționați jantele, fie că sunt din aliaj sau din oțel. Recondiționarea jantelor durează destul de mult, depinde și de starea lor, așa că vă recomand să dedicați un întreg weekend restaurării jantelor. În continuare, să vedem despre ce este vorba. Astăzi vom încerca să facem o tranziție de la această jantă care este foarte ruginită și arată groaznic, la această jantă care arată destul de bine, zic eu. Vom lua pe tranziții procesul. Cum facem să transformăm această jantă în această jantă? Pentru început, folosesc o perie de sârmă ca să îndepărtez eventuala rugină desprinsă și alte mizerii care se află pe jantă. După aceea, voi folosi un flex cu o perie de sârmă mai groasă, mai abrazivă, pentru a îndepărta grosul și punctele mai mari de rugină. După aceea trec la o perie de sârmă mai fină, cu care insist la fel pe toată janta, de preferat pe suprafețele accesibile. După aceea, voi folosi un șmirghel de 40, granulație 40, deci destul de abraziv, chiar foarte abraziv, pe care îl frec în principal în locurile mai puțin accesibile, unde n-am putut să folosesc flexul sau, mă rog, bormașina, dacă folosiți o bormașină. După aceea trec la un șmirghel de granulație 120, deci un pic mai fin. În final, janta ar trebui să arate așa. Trebuie să insistăm destul de bine, să o curățăm bine, în special punctele mai mari de rugină, fiindcă dacă nu le curățăm bine, o să iasă nasol, o să arate nasol în vopsea. Poate vă întrebați ce sunt aceste puncte, aceste pete negricioase sau mov, negru-mov. Aici am folosit un convertor de rugină de la Brunox, nu contează foarte mult marca, dar este destul de util. Este de preferat să lăsăm peste noapte janta cu acest produs ca să acționeze. După ce folosim Brunoxul, îl curățăm din nou, trebuie să-l curățăm cu perie de sârmă, chiar cu șmirghel și cu diluant. De aceea am luat diluant, curăță destul de ușor, chiar și Brunoxul și eventuala vopsea, ajută puțin la curățarea vopselei vechi. După aceea, ca să transformăm această jantă în această jantă, trebuie în primul rând să o degresăm foarte bine, cu alcool izopropilic sau chiar spirit medicinal. Cum facem acest lucru? Simplu, folosind o lavetă uscată sau chiar hârtie gen șervețel. Curățăm bine janta până când aceasta nu mai are mizerie pe ea, până când șervețelul este curat. Până atunci insistăm. După aceea, folosim un grund. Am luat de la Duplicolors, nu contează foarte mult producătorul, nu trebuie să fie neapărat rezistent la temperaturi înalte, dar bine să reziste la intemperii, evident. Care este ideea cum procedez eu. Dau 3 straturi rapide cu uscare minimă între ele, după aceea las janta să se usuce complet și mai dau un strat. După aceea, evident, lăsăm janta să se usuce bine și ca să facem tranziție la această jantă, folosesc spray negru lucios. Aplic aceeași strategie, 3 straturi rapide cu uscare minimă între ele, las janta bine să se usuce și după aceea mi-aplic un strat. Recomand să folosiți mânuși pentru a vă proteja mâinile și destul de important când lucrați cu flexul și folosiți astfel de perii, să folosiți de preferat o căciulă, mască chirurgicală de protecție pentru praf, deoarece praful de rugină și vechea vopsea nu este bine să fie inhalată, o protecție pentru gât și, foarte important, o protecție pentru ochi, niște ochelari de protecție în plexiglas de preferat. Poate vă întrebați la ce folosesc banda adezivă de hârtie, un clește de scos cuie și un cuțit. După cum observați, eu am dejantat anvelopele, deoarece le voi schimba. Dacă voi nu le dejantați, trebuie să protejăm cauciucul ca să nu-l vopsim cu banda adezivă sau cu hârtie, dacă avem la îndemână. După aceea, cleștele de cuie, la ce le folosim? Simplu, ca să scoatem echilibrările de pe jantă. La fel, trebuie să echilibrăm roțile după aceea, dacă schimbăm anvelopele nu este problemă. Și după aceea cuțitul, la ce putem să-l folosim?
După cum observați, avem această valvă pe care o voi tăia ca să fie mult mai ușor de curățat janta. Dacă nu o tăiați, va fi puțin mai greu, dar asta este situația. Folosind cuțitul, tăiem valva. Cu peria de sârmă, îndepărtăm mizeria și rugina desprinsă. Folosind o perie de sârmă montată pe un flex sau pe o bormașină, îndepărtăm cât de mult posibil vechea vopsea. Încercăm să intrăm cu peria de sârmă și în zonele mai puțin accesibile. Folosind șmirghelul de 40, îndepărtăm rugina pe care nu am putut să o curățăm cu flexul. În continuare, creștem granulația la 120 și încercăm să finisăm zonele în care a fost prezentă rugină. Dacă folosim diluant, vechea vopsea se va curăța mult mai ușor. Recomand să curățați zona de contact a anvelopei pe jantă pentru a preveni ulterioară pierdere de aer. Se aplică convertorul de rugină, care la scurt timp se transformă într-o pastă mauve. Recomand să curățați cu șmirghel eventualele picături de la convertorul de rugină, deoarece acestea se pot vedea prin vopsea. Folosind alcoolul, vom curăța janta până când șervețelul rămâne curat. Nu uitați să lăsați alcoolul să se evapore înainte de a trece la pasul următor. Dacă afară sunt sub 10 grade, recomand să încălziți doza înainte de a vopsi. Putem face acest lucru introducând-o într-un vas cu apă caldă sau chiar sub capota motorului dacă acesta este fierbinte. Nu puneți doza pe o suprafață fierbinte a acestuia, ea trebuie doar să absoarbă căldura ambientală. Prima dată agităm foarte bine doza, iar apoi putem pulveriza de la o distanță de aproximativ 15-20 de cm din 4 părți diferite. Ca recomandare, încercați să vopsiți la distanță mai mare de mașină, deoarece nu vreți să ajungă vaporii pe ea, și nu vopsiți pe vânt. După aproximativ 5 minute, pulverizăm al doilea strat de grund. După încă 5 minute, aplicăm al treilea strat de grund și lăsăm janta să se usuce bine, de preferat minim o oră. După o oră, este posibil să se fi depus praf pe jantă, așa că o curățăm din nou. În continuare, aplicăm ultimul strat de grund, pe care îl lăsăm să se usuce bine, din nou minim o oră. După o oră, degresăm din nou janta. Folosim culoarea aleasă pentru a o vopsi. Din nou pulverizați de la o distanță de aproximativ 15-20 de cm din 4 părți diferite. Nu uitați să pulverizați și în zonele mai puțin accesibile ale jantei. După 5 minute aplicăm al doilea strat de vopsea. Iar după încă 5 minute aplicăm al treilea strat de vopsea. În continuare lăsăm janta să se usuce minim o oră. După ce a trecut o oră, aplicăm ultimul strat de vopsea.
Acum janta ar trebui să fie lucioasă și să arate bine. Dacă în zona de contact a învelopei cu janta am omis mici puncte de rugină, este bine să le acoperim acum cu grunt și eventual cu vopsea. Dacă nu v-ați pregătit încă anvelopele de iarnă, mai este puțin timp. Nu uitați, acestea sunt obligatorii pe drumurile acoperite cu zăpadă, gheață sau polei. Vă mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați și să mă urmăriți pe Instagram. Drumuri bune în continuare!